Suntem la o nouă ediție a podcast Echipe de Tradiție, de data asta cu o formulă extinsă. E un beneficiu colateral al situației cu pandemia. Ni s-au alăturat Alex Dobrică de la Timișoara și prietenul nostru și colaborator și coleg Marcel Ivan. Puteți să vedeți cu cine ține și al cărei echipe suporter, evident. Deci Alex Fieraro are întăriri. Și ne-am adunat să vorbim vorbe, pentru că fotbal nu e, dar vorbe pot să fie. Cu ce începem? Cu situația din Liga 1, nu? Cu ce se întâmplă cu sezonul, cum se termină. Cum credeți că o să se termine? Cine își face curaj să dea un pronostic? Alex a ridicat mâna, hai să vedem. La școală! Mă numesc Alexandru și n-am mai văzut fotbal de 15 zile, nu știu. Bun, Alexandru! Nu știu dacă se va întâmpla ceea ce cred, dar Nu știe nimeni asta, îți dai seama. tind să cred că se va relua la un moment dat, dar toate meciurile din măsuri de securitate cred că se vor juca fără spectatori. Și vor termina așa pe fast forward campionatul. Uite, vreau să dau cam și un câine care să-mi țină companie, că de voi sunteți doi piteșteni. Acum ați rămas voi minoritate, Alex Dobrică și Rareș. Suntem doi câini și doi piteșteni, nu? Foarte drăguț. Eu nu pot să nu remarc cât de serios este Alex Fieraro în momentul în care vorbește și parcă-l văd la ultimul interviu de la meciul de la Pitești, cum era foarte sepos și serios. Eu cred că lucrurile vor reveni la un moment dat la normal și cu toții cred că așteptăm să vedem fotbal și mai ales fotbal pe viu. Susțin faptul că în primă fază este foarte probabil să se joace fără spectatori, însă mi-e greu să cred sau mi-e greu să dau o dată în care vor începe meciurile în prima ligă. Am văzut că erau câteva scenarii și cred că rămâne doar să așteptăm. Niciuna din variante nu poți să zici că este corectă sau că este fair, doar că la un moment dat trebuie să iei o decizie și asta se va și întâmpla. Înțeleg, vorbeam mai devreme cu băieții și înțeles că la volei s-a luat decizia de a se îngheța, de a se termina campionatul așa cum e acum. Poate să fie și asta o variantă în ideea în care nu știu, ești cumva forțat să trimiți niște echipe să te reprezinte în cupele europene. Depinde foarte mult când se va termina. Altfel mai sunt variante în care joci pe fast forward sau joci doar un singur meci între echipe, nu mai joci tur-retur. Da, se îngheață campionatul așa și se rejoacă și mai sunt variante, dar vă mai las și pe voi să le mai scoateți. Da, eu cred că ar fi, mă rog, alegerea o să se ia în funcție de cum evoluează lucrurile, pentru că dacă se intră în criză de timp, e clar că probabil o să se pună punct sezonului așa cum este acum. Din punct de vedere al câștigurilor din partea superioară a clasamentului, nu cred că ar fi asta o problemă, pentru că dacă i s-ar acorda titlul CFR-ului, nu știu dacă ar putea să spună cineva, băi, nu merită. Problema este cu echipele care teoretic retrogradează, pentru că alea sunt cu adevărat afectate. Și dacă le retrogradezi pe astea care sunt acum pe pozițiile alea, o să fie scandal destul de mare. Nu știu la titlu dacă o să se facă mare scandal, dar la retrogradare o să fie o problemă mare. Probabil nu o să retrogradeze nimeni în situația asta. Cumva sunt în 2-3 puncte foarte multe echipe și atunci e foarte greu să luăm așa la retrogradare. Pe de altă parte, trebuie să fiu și eu de acord cu Alex că o să se reia campionatul, dar fără spectatori.
din mai multe considerente. Una ar fi că, mă rog, dacă luăm modelele statelor care au pandemia asta de ceva timp, nu știu, China, Coreea de Sud, ne arată că încă 2-3 luni nu putem să vorbim de o normalizare a situației. Abia peste 2-3 luni probabil o să vorbim de o scădere a cazurilor și asta nu ar fi un context benefic pentru fotbal, din niciun punct de vedere. Fotbal cu suporteri, în ideea asta. Și mai sunt și presiunile pe care cred eu că o să le resimtă echipele din partea televiziunilor și al companiilor și toate care sponsorizează. Pentru că cumva dacă dai drumul acum, lor le e foarte bine, că se uită toată lumea, că n-are ce să facă acasă. Deci suntem încântați de orice meci, deci probabil. Acum, dacă joacă voluntar cu Academica Clinceni, ratingul o să fie ca la finala Dansez pentru tine. Da. Au ei rating și la meciurile de FIFA. Da, exact. Mie unul mi se pare mai complicată situația în Liga 2, excluzând UTA, care e pe primul loc și e destul de în față, cu toată durerea în suflet, o spun. Având în vedere că sunt foarte multe echipe care de la locul 2 în jos, cu diferență foarte mică de puncte, acolo e destul de, cum să zic, aiurea pentru unele echipe să trimiți, de exemplu, Turis la baraj și CS Mioveni în Liga 1. Având în vedere că ai Rapidul foarte aproape, ai și FC Argeșul. Ai Petrolul, ai... Știu că ai aștept. Cred că... E destul de complicat în Liga 2. Bine, la promovare, la retrogradare deja se știu câteva echipe. Da. Bine, să zici Panturi, în rest totuși e dificil să retrogradezi. Da, în afară de asta două, mă referam că ar mai fi 3 locuri. Panturii, să zici că nu mai au nicio șansă și mai rămân 2 care deja nu cred că ar vrea nimeni să plece în Liga 3-a, adică nici, nu știu cine să bate acum. Reșița și... Reșița care are venit și Chiaj. Și Ripensia. Reșița și-a făcut echipă. Da. Iarăși, că ziceați de Liga 1. În Liga 1, să zicem, ar fi cât de cât corect. Să zicem, dacă, Doamne ferește, se extinde toată criza. Ok, ei de bază cam sistemul regulat, mi zice, și vezi că a ieșit CFR campioană, vezi că în play-off CFR se menține campioană, că până la urmă ei dublu standard, deci și acolo, nu. Tot CFR-ul e pe primul loc, n-ai ce să mai comentezi. Dar dacă e să mergi pe considerentul ăsta, cred că la retrogradare au terminat ultimele 2 în sistemul regulat, cred că sunt aceleași și în play-out. Voluntari cred că încă e pe ultimul loc și în play-out. Da. Și dacă nu mă înșel, cine mai e? Clinceniu sau... Clinceni și Chindia, mi se pare, pe locul de baraj. Nu știu, nu sunt sigur. Dar ele au fost și în sistemul. Dar să ne uităm totuși, ca să nu vorbim tâmplări. Putea să fie Poli Iași pe locul de baraj. Sau deasupra. Oricum eu... Dar da, sau pot să grăbească chestia aia cu promovarea 4 echipe pe care vreau să o mute și vreau să o facă din anul viitor, cum ar veni, și vii cu 2 din Liga a doua, dar cum zicea și Alex. Deci în sezonul regulat au fost Clinceni și Voluntari pe 13-14 și Poli Iași era pe locul 12, deci locul de baraj. Și acum... Iar acum sunt Chindia și Voluntari la retrogradare și Clinceni pe locul de baraj. E interesant că Clinceni și Chindia sunt la egalitate de puncte. Și nu știu, mi se pare că a bătut Clinceni la Chindia, deci la rezultate directe ar fi Chindia retrogradată. Și la golaveraj, de altfel. Adică dacă s-a înghețat sezonul în momentul ăsta... Da, știi, e aiurea pentru Chindia, adică erai pe loc nici măcar de baraj și după 2 etape de play-out și după aia zici că oprești totul, retrogradezi. Da, de asta zic, o să fie discuții puternice la retrogradare, dar mă îndoiesc că o să-și asume cineva.
mă îndoiesc că o să-și asume cineva treaba asta și plus că e foarte important și salvează de multă responsabilitate pe oamenii de la noi din fotbal faptul că nici în celelalte campionate, adică e aceeași situație și cel mai probabil ce linie vor urma cei din vest, vom urma și noi. Și vor să aștepte să vadă ce fac ăștia și apoi o să luăm și noi o decizie. La ei presiunea e și mai mare. Situația optimistă în care lucrurile se termină până, nu știu, final de vară. Da. Pentru că există și un scenariu mai pesimist în care lucrurile nu se termină până atunci și va trebui să iei decizie. Atunci deja cred că nu ne mai gândim noi Adică cred că dispare total gândul la fotbal. Dacă, Doamne ferește, ajungem... Bine, ideea e că trebuie să fim conștienți. Lucrurile au o tăria de a reveni și... Asta vreau să zic. Trebuie să fim conștienți că, indiferent de cât de repede scăpăm de valul ăsta, că e mai, că e iunie, că e iulie, în septembrie, octombrie, cu siguranță o luăm de la capăt. Deci, în momentul în care vrei să iei o decizie despre sezonul ăsta, din punctul meu de vedere, FRF-ul deja trebuie să se gândească ce face cu sezonul următor. Pentru că nu poți să iei o decizie despre sezonul ăsta și după aia, în septembrie, când ai iarăși 100, 200, 500, 1000 de cazuri, habar n-am, să zici, păi bine, acum mergem așa. Sau să iei o decizie total pe dos. Nu merg lucrurile așa, trebuie să fii constant. Nu știu în ce măsură băieții de la ligă și de la federație văd mai departe de săptămâna viitoare. Oricum, noi acum vedem toate chestiile astea din exterior, ca fani, care ne dorim să vedem o competiție sportivă. Acum trebuie să ne gândim ce înseamnă, de fapt, toată chestia asta, toate amânările astea, toate schimbările astea, ce înseamnă, de fapt, pentru fotbalist și care va fi nivelul fotbalului când va reveni, care va fi componența echipelor. O să joace, vă zic eu cum o să fie, o să joace toată lumea ca Dinamo, care aduceau numai jucători liberi de contract, se antrenau prin parcuri, pe acasă, așa o să joace toți, pentru că toți vor fi fix în aceeași situație. Probabil o să facă diferența calitatea individuală, talentul. Vezi? O să fie foarte dificil la început. Cât credeți că... Cred că mai poate face diferența ceva. Mai poate face diferența perioada asta în care jucătorii teoretic stau acasă și modul în care se pregătesc și modul în care țin legătura cu coordonatorii loturilor. Am văzut că la Rapid se lucrează bine online, au ședințe de antrenament. Am văzut că la Bayern München se lucrează foarte bine. Dar, nu ca la Rapid, da. Nu chiar ca la Rapid, da. Ca la Realul din Giulești. Se străduiesc și cei de la Bayern München. Da, mai sunt și alte implicații. Aici vorbim despre partea financiară. Cu siguranță că tuturor le e greu în perioada asta, pentru că au nevoie de bani ca să produci, la fel ca în orice altă entitate trebuie să muncești. Ori munca în fotbal înseamnă să joci efectiv meciurile. Antrenamentele dinainte nu știu dacă îți produc ele, îți consumă. Deci mai e o problemă legată de bani, mai e o problemă legată de cum resimt jucătorii toată perioada asta de pauză. Râdeam chiar mai devreme când mi-am adus aminte de fotografia aceea cu cum arată primul meci după ce se reia campionatul peste câteva luni cu toți jucătorii alergând după mingiucă. Și asta e important. E important stresul pe care îl resimt ei, pentru că e vorba de o incertitudine în momentul de față. Vorbim aici de incertitudini. Nu știm când se va relua campionatul, nu știm ce bani. Acum parcă mai știm ce bani, că sper că nu greșesc. Se acordau niște susțineri pentru fotbaliști. Dar va fi important când se reia și cum le prinde începerea campionatului pe aceste echipe. La Liga a doua este și chiar m-am reuitat pe clasament. În 6 puncte sunt de la locul 2 la locul 10. Deci
pauza asta poate să schimbe. Se poate întâmpla orice, adică n-ar fi exclus să vezi, nu știu, că promovează Farul Constanța dacă se joacă toate meciurile. Ține foarte mult de cum se pregătesc și ține foarte mult de fizicul și mai ales de psihicul jucătorilor în perioada asta. Și sper că nu știu, cei care conduc cluburile și antrenorii sunt conștienți de faptul că este importantă menținerea legăturii cu jucătorii, continuarea antrenamentelor într-o formă, nu știu, cât le permite fiecăruia acasă, dar într-o formă organizată și constantă. E foarte important să menții rutina pe care o aveai înainte. Și foarte important să îi ții conectați. Exact cum ne vedem noi acum, se pot vedea și ei. Adică sunt destule platforme ce pot fi folosite. Important e să-ți dai voie și să nu rămâi în nivelul ăla de cooperativă de acum câteva zeci de ani. Da, ca să fim un pic mai optimiști, eu cred că o să vedem și niște fotbaliști cu foarte mare poftă de joc după pauza asta. Posibil să vedem o încrâncenare destul de ciudată pentru România. În general, fotbalul se joacă lent și plictisitor la noi, dar e posibil ca lipsa asta de fotbal să-i fi făcut pe mulți să-și dea seama că nu e o activitate atât de neplăcută și să-i vedem băgând un pic piciorul mai tare și mai cu vână în momentul în care să se rea. Sper. Eu totuși mă gândesc că din certitudinea asta, ok, sunt niște bani care a spus guvernul că o să-i acorde pentru sportivi în România. Pentru Liga a doua, pentru Liga a treia, cred că sunt niște bani pe care unii, hai să nu zicem că nu îi luau, dar sunt pe acolo. Adică dacă avea salariul 1000 de euro, nu știu, media de la Liga a doua, sau poate e mai mare. Să zicem că ar fi cât de cât suficienți pentru... Dar ce facem cu echipele de play-off, care nu știu dacă mai au disponibilități, n-au acele provizioane de care vorbeau la Digi. Ce o să facă? Că, ok, nu-mi pun problema asta că nu ar fi normal să gestioneze o sumă mică de bani Florinel Coman. Dar când vine de la 15.000 de euro și o să trebuiască să se pregătească, la fel cum o făcea la 15.000 de euro, că îi dă nu știu câți bani, cine îi dă, nu știu dacă o să rămână el atât de ancorat. E un exemplu, nu zic că Florinel Coman ar fi neprofesionist sau nu. Orice exemplu, Djokovic sau... Mă refer la jucătorii plătiți foarte bine, unde e clar că clubul din România care trăiește din drepturile TV, cel mai bun caz, nu o să aibă banii să-i dea. Cum îl mai ții pe jucătorul? Nu o să aibă alte, păi cum să-l mai ții? N-are unde să ducă. Ăsta e principalul mod prin care îl mai ții. Adică cine îi dă mai mult lui Florinel Coman? Rămâne sub contract și revine Liga 1. Că asta am plecat la discuția că tu crezi că o să fie mai, nu știu, să pună osul mai mult. Poate absolut. Să fie partea cu lipsa motivației. Păi da, dar stai un pic, asta o să fie o situație generală în România și dimpotrivă, dacă vrei să pleci pe un salariu mai mare, o să poți face numai în străinătate și ca să poți să pleci în străinătate trebuie să te remarci. Și cum te remarci? Făcând pe moftul rosu, nu o să reușești. Adică eu cred că o să motiveze treaba asta. Luându-ți o mașină scumpă și o femeie din showbiz. Așa te remarci. Sau așa, da. Dar fotbalistic n-ai cum decât jucând bine. Și atunci trebuie să joci bine. Credeți că or să mai plece pe sumele alea mari? Mă refer aici în principiu la fotbaliștii din afară, că erau sumele mai mari, dar bine, și la noi, să ajungem la 10 milioane, câțiva jucători. Credeți că o să cadă piața după toată pandemia asta? De obicei, post-criză și în toate situațiile astea, marile corporații și cumva toate cluburile mari din Europa sunt niște corporații, nu ies foarte șifonate. Adică nu o văd pe Bayern, pe Real sau pe United ca după asta să fie săraci și vai, dar nu mai pot să dau salariu sau nu mai pot să dau 80 de milioane pe vreun Wan-Bissaka.
Nu cred că o să fie ele afectate. Probabil unde sunt bani puțini o să fie și mai puțini o perioadă. Adică la noi, în Europa de Est, să zicem, da, unde erau mulți, acolo se reglează ușor. Acolo vor exista oportunități astfel încât să cumpere jucători mai ieftini chiar. Aceiași jucători pot să-i cumpere mai ieftini în următoarea perioadă. Eu asta anticipez că, la fel ca în majoritatea domeniilor, pentru că sunt și unele care vor prospera în perioada asta, va exista perioada asta de recesiune și oportuniștii își vor vedea de treabă. E posibil să vedem în fotbal câți o să-și mai continue afacerea, pentru că, în general, ne raportăm la Liga 1, unde, să zicem, e un program de bani, la Liga a 2, unde ai niște cluburi susținute în principal de primării. Dar, uite, e cazul lui Alex Dobrică, care Timișoara e susținută, efectiv, un club susținut de fani și acolo cred că o să lovească puternic, unde nu e implicat politic, unde nu e implicat bugetul local. Cum crezi că o să depășim situația? Nu o să dispară nici după 3 luni sau 5 luni. Sunt mulți oameni care își pierd joburile acum dintre suporterii aia care susțin echipa. Da, situația e destul de sumbră și viitorul nu sună deloc foarte bine. Neavând activitate fotbalistică, nevenindu-ți lumea la meci, pierzi o sumă de bani din vânzarea de bilete, vânzarea de materiale. Bine, se mai vând și acum online, dar nu cantitatea pe care o vindeam atunci la meciuri. Dar se fac eforturi pentru a susține echipa. Sunt oameni care lucrează în fiecare zi și depun eforturi ca să rămână echipa asta unde e pentru suporteri, în primul rând. Noi vă ținem pumnii toți. Probabil că sunteți un exemplu pentru mulți din România și ar fi păcat să vă strice planurile tocmai o situație de asta atât de frustrantă pentru toată lumea. Da, nu-i pentru nimeni. Sunteți ce n-au reușit mulți, de fapt. Da. Și până la urmă, cred că era și cel mai bun sezon al vostru în Liga a 2, dacă nu mă înșel. Începutul ăsta, adică sunteți o poziție foarte bună, nu sunteți cu emoții. Bine, chiar cred că există șansa să se introducă play-off-ul și play-out-ul, fiind un scenariu un pic neplăcut pentru noi, cu o singură manșă, s-ar putea să se schimbe unele lucruri, dar suntem optimiști până la capăt și ne jucăm șansa. Foarte bine. Dacă s-ar introduce sistemul ăsta, unde v-ați poziționa? În play-out, să înțeleg? Da. Realist vorbind, da, dar... Dacă e pe 12 Timișoara. Ok. Am căzut după înfrângerea cu Chiajna. Da, știu că era destul de sus și de asta. Da, am fost pe 6, a venit meciul cu Rapid, s-a terminat egal și apoi înfrângerea de la Chiajna, care ne-a coborât destul de mult. Păi da, acum o victorie cu Chiajna ca pe 8. Adică pe 8 la 2 puncte de Rapid. Așa se întâmplă în Liga 2. Sunt toate în... Da, diferența e foarte mică între echipe, cel puțin de la locul 2 în jos. Și orice meci contează. Acum să vedem de unde se împarte clasamentul pentru play-off și play-out. Dacă se împarte ca la Liga 1 de la locul 6 în jos sau în sus, o să fie greu. O discuție era, cel puțin ce am citit eu, era de la locul 8 în sus. Adică să fie 8 echipe și apoi de la... un play-off cu Dunărea Călăraș și Metaloglobus și un play-out cu Farul Constanța și cu Poli și cu Cluj. Adică... Păi nu, că n-ai avea Dunărea Călăraș. Dunărea Călăraș e pe 12 sau mă uit eu. Dunărea Călăraș este pe 8. Așa văd. Probabil ar fi mai corect să se exclude echipele a căror soartă e deja clară, cum ar fi UTA, cum ar fi echipele deja retrogradate, și să rămână cine încă e în cărți pentru ceva și să joace pentru retrogradare sau pentru promovare.
Că nu prea are sens să mai joace UTA play-off, că e cam clar cu UTA. Situația e destul de grea pentru o echipă ca Reșița, care în ultima parte a anului și-au adus jucători foarte buni, cu experiență în Liga 1. A demonstrat-o cu Rapidul. Da, și să fie obligat acum joacă în play-out, nu știu dacă le-ar conveni situația asta. Bine, Asta pe de altă parte, nici nu știu ce șanse ar avea Reșița la promovare. Adică... Nu vorbim de promovare, dar nici nu cred că le-ar conveni să rămână tot acolo în zona aia de retrogradare. Chiar dacă Da, practic în play-off-ul din Liga 2 promovarea ar fi singura miză și cum ei nu prea pot să emită pretenții în momentul ăsta... Oricum, sunt o grămadă de discuții. Din ce am înțeles de la cineva din FRF, doar Reșița și Buzău nu au drept de promovare. Da. Turis și Mioveni nu au probleme în a promova. La Mioveni a apărut o discuție ceva legată de ieșirea din insolvență și Oprița a declarat că ei nu au antrenor oficial de nu știu cât timp și normal nu trebuie să primească licența. Dar nu cred că dacă Doamne ferește zic că vorbim aici de echipe de tradiție, ajunge Mioveni să promoveze printr-o înghețare de campionat sau ceva, poate atunci să atace cineva chestia asta cu ieșirea din insolvență și să iasă la iveală faptul că ei au trăit într-o minciună. Dar asta ar însemna, dacă s-ar dovedi, că Mioveni se duce în Liga 5 Argeș. Păi bun, dacă s-ar dovedi asta, înseamnă că Turii s-ar urca pe 2, dacă s-ar opri acum campionatul. Da, și Argeșul ar juca baraj. Da. Oricum sunt foarte, adică nici acolo la FRF, părerea mea, nu cred că se știe, nu e o situație exactă, pentru că sunt foarte mulți de dacă. Adică dacă iese la iveală chestia cu Mioveni, se schimbă total. Că trebuie să schimbe toată ideea de clasament. Deci nu ne afectează numai virusul, ne afectează și încrengăturile tradiționale din România, din fotbalul românesc. Care au fost la fel de nocive ca virusul, până la urmă, pentru fotbalul românesc. Bă, nu sunt de acord. De virus o să scăpăm la un moment dat. Da, încrengăturile alea... Poate paradoxal ne scapă virusul de anumite probleme din... Am auzit că un patron din Liga 1, nu dăm numele lui, ar vrea să se retragă dacă se rezolvă. Bine, s-a retras de multe ori în ultimii ani. Nu știu, chiar urmăresc cu atenție ce zic băieții la comisarul sportiv, poate... Poftim? Unde se retrage, la Stână? La Muntele Atos, că se împărtășește acolo, ca nu se ia... Da. Eu cred că se retrage la Muntele Atos când vine DNA-ul după el. Cred că știți la ce ne-am gândit noi? Ok, o rezolvăm cu Liga 1, o rezolvăm cu Liga 2, Cupa României, nu știu, vine într-un format UEFA Champions League cu... Ne dea 9 de milă Cupa României. Da. Facem petiție, dați Cupa lui Dinamo. Să vorbim cu băieții de la Declic, poate punem de o petiție online. Am văzut că merg. Dar în Liga 3-a, acolo, ce facem? Că avem progresistul aici. E pe primul loc. Înghețăm? Eu zic că e ok. Chiar vorbeam zilele trecute și la modul foarte onest, oricât i-aș agrea sau nu pe băieții de la CSM Slatina, înghețarea clasamentului actual chiar nu ar fi justă și nici noi o dorim. Adică noi chiar voiam o bătălie pentru promovare dusă cu ei, cot la cot. Și dacă ne facem treaba... Poate organiza un meci între cele două echipe și cine câștigă să promoveze. Da, am auzit și situația asta de un play-off cu primele 4 și pentru chestiile astea. E mult mai ok, părerea mea, să dai șanse pentru că, ok, bun, Progresul și Slatina sunt chiar la egalitate, adică ar fi promovare la clasament. Meciul direct e 2-2 cu ei. I-am egalat în ultimul minut, adică oricât mi-aș dori să promovăm, ar fi un criteriu... Nu ți-ar părea asta modalitate? Da, nu mi s-ar părea modalitatea justă. Adică ce, s-a reluat campionatul, am jucat un meci, am bătut și noi, au bătut și ei și gata. Știi, adică aia a fost.
Nu, un play-off cu primele 4 echipe, chiar dacă să zicem că următoarele nu știu dacă într-un sezon, adică într-un retur plin, ar fi avut pretenții la promovare, neapărat, dar de ce nu? Că n-ai de unde să știi ce se mai întâmplă și începutul campionatului. Noi după 6 etape eram pe locul 7 sau 8, ceva de genul ăsta. Pierdusem și noi, pierduse și Slatina cu toată lumea, ne-a bătut Blejoiu, adică nu e exclus. Nu știu, un play-off mi se pare varianta, adică cum e play-off-ul de la Liga a 4-a București, Da, mi să se fie pare și că la poți să-l pui la toate ligile a 3-a și ar fi cel mai just pentru toată lumea. Bine, tot am ști o promovată Craiova, clar, aia oricum ar promova, Da. dar ar mai rămâne 4 serii cumva deschise și s-ar vedea exact cine e pregătit din toate punctele de vedere, sportiv, psihic, pentru Liga 2. Să sperăm că vor lua cea mai bună decizie și la Liga a 3-a, ca să vedem tot fotbal de tradiție și la anul, dacă nu să vedem. Și acum am trecut prin fotbalul românesc. Ne doare tare că nu vedem naționala la Euro, vedem abia la anul. Avem timp să terminăm și noi stadioanele la timp. Că am înțeles că se lucrează. Hai să nu ne aruncăm. Stai un pic, că la Euro oricum nu știi dacă o vedeai. Problema este cu Olimpiada. La Olimpiadă aveam certitudinea că vom fi prezenți și tocmai astăzi au anunțat că Olimpiada se va amâna și ea pentru anul viitor. Să sperăm că pentru anul viitor, acum cine știe ce mai fi. Am fi văzut România după performanța băieților de la tineret. Am fi avut și noi acces acolo. Se pare că nu o să vedem România nici în acest context în altă țară jucând, doar așa, în grupe și așa mai departe, dar la un turneu oarecum final, nu? Ce părere aveți de amânarea Olimpiadei? Eu sunt Părerea mea e că era normală. N-avem. Da, o opinie tranșantă, aș zice. Foarte incisivă afirmația ta. Da, era firesc până la urmă, adică nu ai nicio perspectivă ce să... Nu vorbim doar de fotbal la Olimpiadă. Da, absolut. Poate cel mai mare... E cel mai mare eveniment sportiv care poate exista, toate disciplinele. Da. Păcat. Deci încă o competiție pe care o puteam aștepta vara asta și care nu o să se întâmple. Încă există speranță că poate să avem un final de sezon în cupele europene, poate să mai vedem ceva fotbal, dar deocamdată important e să fim sănătoși și să fim recunoscători că există încă YouTube, unde putem vedea fotbal cât de cât, că există FIFA, că există seriale, documentare și putem să ne ținem cât de cât aproape de lumea fotbalului. Chiar și DigiSport e fericită că există FIFA acum. Normal. Dar o să televizeze și meciuri mai vechi. Cred că ar putea să facă un campionat de FIFA cu echipele din Liga 1 și le plătești drepturi de televizare până la urmă. Măcar să ai o competiție, eu zic că ar fi... Și ar putea să încheie și campionatul așa, dacă se tot amână. Da, să selecteze 2 jucători de la fiecare, să-și aleagă fiecare echipă 2 jucători. Nu e corect să le dai dreptul profesioniștilor. Am văzut acum ceva timp CSU Craiova Dinamo. La CSU Craiova jucau 2 profesioniști și la Dinamo jucau 2 ca mine. Am fost un pic contrariat așa, dar am acceptat înfrângerea până la urmă. Ce să facem? Cumva și meciul... Pentru că dacă jucau 2 ca mine, eu nici nu știu dacă am jucat o singură dată, dar nu pot să spun că am jucat. Păi noi ne-am bătut Rapidul, Marcel. Ne-a bătut Rapidul la FIFA. Am văzut, am suferit. Deci am pierdut și locul 4, ce să mă. Nu este nicio problemă, o să ne luăm revanșa pe viu. Și abia aștept lucrul ăsta. Doamne, ajută să se întâmple cât mai repede. Să fim sănătoși. Să stăm în case. Bun, deci înțeleg că asta a fost prima ediție din vremuri de coronavirus? Da. Bun. Mai facem. O concluzie? Ne cerem scuze că le promisesem că următorul episod va fi
cum am decis inițial să fie filmat pe un stadion, da? Ne lasă că următorul chiar o să fie, alegem un stadion, găsim o poză Full HD și o punem tot fundal. Să fie de pe stadion. Da. Vă mulțumim că ne-ați uitat la noi, că v-ați uitat la noi și că nu ne-ați uitat. Și sperăm să ne vedem cât mai curând și dacă se poate fără distanța asta dintre noi, am fi recunoscători divinității sau oricui am vrea noi să fim recunoscători. Aveți grijă de voi și stați sănătoși și stați în case, foarte important, și nu uitați de igienă. Multă sănătate! Numai bine!